În imagini vedeți priveliștea pe care în Biblie se spune că Moise a văzut-o și după aceea a murit. Am văzut impresionant în muzeul ăsta un tank împărțit în două. Haideți să vi-l arăt, să vi-l prezint. Am ajuns unde? Da, Citatea din Aman. Și acum urmează o plimbare de seară prin nebunia de culoare și mirosuri a Amanului. Piață locală. Salutare din Aman, bine ați venit la un nou vlog din Iordania. Astăzi ne plimbăm, ne ducem până la muntele Nemo. Nu-i Nemo, nu, nu-i Nemo. Nemo sau Nebo? Nebo. Mergem la muntele Nemo. În apropiere de Aman. De Aman, după care ne întoarcem în Aman, vizităm ceva pentru cei mici și cei mari. Interesant. Da, Muzeul Tancurilor este unul dintre cele sau cel mai mare din partea asta de lume. Da. După care ne întoarcem în Aman să mâncăm, să ne distrăm, să jucăm, să cântăm. Să vizităm puțin Aman. Rămâneți aproape, continuăm periplul prin Iordania. Salutare, suntem pe muntele Nebo. Are o înălțime de 700 de metri aproximativ și ne aflăm în apropiere de Aman. E unul dintre motive pentru care am hotărât să venim să vizităm locația. E vizitată destul de multă lume. Ce ne oferă este o imagine spectaculoasă, dar de ce este importantă? Pentru că aici a ajuns Moise să vadă țara făgăduinței promisă de către Dumnezeu. El n-a mai apucat să ajungă în țara făgăduinței, țara Canaanului, el murind pe drum spre. Pe acest loc, la Mount Nebo, actualmente se află o mănăstire franciscană, fondată undeva în jurul anului 1933. De aici puteți vedea ceea ce v-a spus Lavi, ce a văzut Moise, pământul sfânt, precum și un peisaj asupra Mării Moarte. În anul 2000, Papa Ioan Paul al II-lea a vizitat acest loc și chiar a plantat un măslin. Acesta este piatra pe care e scris faptul că Mount Nebo este memorialul lui Moise. Tot aici se află expusă și o piatră care era folosită la închiderea mormintelor pe vremea respectivă. Măspușile nambatenii foloseau la fel pietrele pentru a închide mormintele, pentru că îngropau morții cu averi. În imagini vedeți priveliștea pe care în Biblie se spune că Moise a văzut-o și după aceea a murit. Este vorba despre imaginea Tărâmului Sfânt. În spate, vedeți, se poate vedea într-o zi clear Ierusalimul, se vede Ierihonul, Valea Râului Iordan și Marea Moartă. Indiferent dacă sunteți sau nu religioși, o vizită la muntele Nebo merită și doar pentru priveliștea pe care ați văzut-o. Iar pentru partea religioasă este clar că este unul dintre locurile emblematice. Mergem mai departe. Ne întoarcem către Aman. Foarte multă lume vine să viziteze Mount Nebo. Intrarea la acest obiectiv nu este inclusă în Jordan Pass și costă 3 dinari. În apropiere de Mount Nebo se află micuța localitate sau chiar orășel Mataba, pe care străzi mă plimb acum în căutarea găștii. De asemenea, este un oraș turistic unde veți găsi foarte multe obiecte de artizanat sau puteți mânca. Dar este cunoscută în principal pentru existența
cele mai vechi și bine conservate, cel mai vechi, bine conservat mozaic din Iordania. Acesta se află în interiorul unei biserici ortodox-bizantine. Am ajuns la numărul 13. Aici, da. Suntem la biserica Sfântul Gheorghe. Sfântul Gheorghe se numește biserica. Da. Ne-am reunit San cu George. gașca, eu am căutat un loc de parcare la tank. Așa. Unde o să găsim în interiorul bisericii, găsim cel mai vechi mozaic care arată o parte a hărții din Middle East, Orientului Mijlociu, așa, aproximativ pe la anul 500. Da, arată foarte bine. Two like this with cheese, I think. Like this. Yes. Următoarea noastră oprire, La The Royal Tank Museum, în Amman. așa s-a cerut de către Mai gașcă. mulți. Da, Mai de către mai mulți, dacă avem tinerei. Așa că asta va fi o chestie mai deosebită decât restul tururilor prin Amman. Mergem să vedem Bucăți de metal. tancurile, bucățile. Bucăți de metal. Ce am văzut impresionant în muzeul ăsta, un tank împărțit în două. Haideți să vi-l arăt, să vi-l prezint acum. Foarte tare. Asta este parte din fața tankului. Până la urmă am zis că am venit pentru copii, dar și noi adulții ne-am bucurat. N-am văzut niciodată cât e armura unui tank. Asta e armura din fața unui Din tank. fața unui tank. Se vede că e și drum vincă. Da, și unghiul. Unghiul așa. Cred că mai bine vă prezenta Dori, că eu... Aici avem niște amuniție. Ia microfonul și arăți tu. Aici avem niște amuniție. Aici stătea cel care încarcă în turetă, în tun, scuzați-mă. Aici stătea comandantul, care zicea ce trebuie să facă Observați ce puțin oamenilor. loc au într-un tank. Da. Bine, tankul care îl prezentăm noi și e desfăcut ce model e? Challenger 1, dacă nu mă înșel, de la britanici. În ce an? Prin 80, mai pe atunci, Armura 80-90. Armura din partea de sus este mult mai mică, are undeva la 3 cm. Mai multă amuniție, exhaustul, Dar n-avea armură în spate, tankul care... micuță, într-una, 30 de mm, 40. Motorul, cum se vede? Aici, tot motorul, de la Rolls-Royce se vede acum. Da, e un tank englezesc. Da, Locuri de depozitat muniția. mai multă muniție, mai multă muniție, mai multă muniție. Da, Dori spunea că dacă cumva venea un proiectil aici în zona asta, tankul era Mort, explodat. Cel care trage cu tunul Aici este țeava de ton. și țeava de tun. Mai multă muniție, mai multă muniție. Și aici stătea și șoferul nostru. Șoferul de autobuz, de tank. Super! Dacă aveți timp și dacă sunteți cu copii și dacă au pasiuni războinice, glumesc, Muzeul Tancurilor e un obiectiv interesant. Copiilor le-a plăcut, chiar și noi adulții am aflat lucruri interesante. Acum ne oprim să mâncăm hamburger, dacă toți suntem. Thank you, thank you! Lumea spune welcome to Jordan. De la hotel ni s-a recomandat să mâncăm și că ar fi cei mai buni burgeri și că n-am mâncat niciodată așa ceva. Mergem să mâncăm la Burger Makers
și după vă spunem dacă merită sau nu. Dacă v-ați plictisit de mâncarea iordaniană, chit că nu cred că e cazul sau nu vă place, acesta este un loc în care puteți încerca. Noi am aflat despre el de la localnici. Se spune că ei ar crește lanțul acesta de hamburgerii și ar crește propriile animale și carnea toată provine din fermele lor. Gusturile, da, este un hamburger condimentat totuși cu anumite arome locale și e foarte bun la gust. Am zis să-l încercăm. Nu e ceva wow sau deosebit, dar este un hamburger bun. În continuare mergem să mai vorbim puțin și despre istoria Iordaniei. După o masă copioasă am zis să ne facem puțin siesta, așa că ne plimbăm cu mașina prin Amman. Nu, mergem la Citadelă. Am vrut să vă arăt puțin traficul din Amman. Nu e neapărat de speriat, puțin haotic, dar cu atenție cred că oricine, orice șofer sau conducător auto poate să se încumete să circule pe aici. Aceasta este zona centrală pe care o vom vizita și pe jos. Cred că principalele ore de aglomerație sunt dimineața când pleacă și ei către servici și după masa când se întorc. Acum este ora 16, probabil că începe să se aglomereze. Nu se semnalizează, nici măcar benzile de circulație nu sunt semnalizate și alege fiecare, lumea se înțelege, mai scoate mână pe geam. Lasă unii de la alții, sunt și cu claxoane, dar fără trivialități cum suntem noi obișnuiți. Atenționează, da. Pietonii de asemenea trec peste tot, pe riscul lor. Am văzut că pe trecerea de pieton le e frică să treacă. E mai riscant probabil să fie loviți acolo. Așa cum noi trebuia să facem stânga brusc. Dar nimeni n-are nicio treabă. S-ar putea să fie sens unic aici. Sau? Acolo, de acolo. De acolo. N-am mai văzut pe nimeni să intre pe aici. Nu știu cum, dar m-am întrebat. Deci eu cred că e sens unic ăsta. Bineînțeles că eram pe contrasens. Dar Așa a vrut Waze-ul. Dar oamenii sunt atât drăguți, sper că au atenționat și... Da, au fost foarte drăguți, mi-au spus să întorc, chiar au oprit ei traficul, că eu să pot să întorc acolo dita mai tancul din 7 mișcări. Aici este amfiteatrul roman. Citadela se vede și amfiteatrul roman. Acolo mergem. Am ajuns unde? Da, Citadela din Amman. Cele mai vechi rămășițe găsite în Citadela din Amman datează din anii 5500 înainte de Hristos, în perioada neolitică. S-au mai găsit rămășițe din perioada epocii de fier, în perioada persiană, după care această zonă a fost, după cum v-am spus și în Petra, a fost cucerită de către greci. Urmează perioada nabateană, care este între anii 300 și înainte de Hristos și 106 după Hristos. Perioada romană, orașul a fost Petra și întreaga zonă a fost cucerită. Romanii au rămas aici până în 324. Urmează perioada bizantină. Haideți să vă spun și câteva cuvinte despre Iordania. Oficial se numește Regatul Hașemit al Iordaniei, deoarece este o monarhie. Învecinează cu Siria în nord, cu Irak în nord-est, cu Arabia Saudită la est și cu Israel și autoritatea palestiniană la vest. V-am spus ieri când am fost la Marea Moartă că aceasta împarte, Iordania împarte Marea Moartă cu Israelul, iar Marea Roșie, de fapt Golful Aqaba, împarte cu Arabia Saudită, Israel și Egiptul. Singurul lor port fiind Aqaba cu ieșirea la mare. Ca și locuitori, Iordania are în jur de câți, Dorian? 11 milioane? 11 milioane de locuitori, dintre care 95 sunt suni islam. da, sunt religia principală este islamul. Suni. Da, sunită. Sunt musulmani. Capitala Amman are aproximativ o treime din
populația, sau aici locuiesc aproximativ o treime din populația Iordaniei. Ammanul este situat pe 7 coline. Avem și noi un oraș în România situat pe 7 coline. E vorba de Iași. Contrar poziției geografice, cu vecinii mult mai agitați, Irak, Siria, Israel, cu o grămadă de conflicte, să știți că Iordania este o țară foarte sigură. Cred că ultima lor dispută a fost în 1973, când a fost o încercare a izraelienilor de a intra în Iordania, respinsă după 18 ore de lupte armate cu pierderi mari din partea izraelienilor. Actualmente, noi după 4 zile sau 5 zile petrecute în Iordania, putem să spunem că este o țară foarte sigură pentru turiști. Steagul din spatele meu, pe care îl vedeți acum în imagini, a fost ridicat în 2003 și la vremea respectivă era cel mai înalt, la 126,8 metri, și dimensiunea lui este de 60 pe 30 de metri. Cred că e vizibil, la zicea că în felul, când te uiți la steag, îți dai seama din ce parte bate vântul. E vizibil cam de peste tot din Amman. Terminat plimbarea la Citadelă, am uitat să vă spun că intrarea la Citadelă costă 3 dinari iordanieni, dacă nu aveți Jordan Pass. Dacă aveți Jordan Pass, este gratuit. Citadelă este acolo sus. Noi am coborât până jos la Amfiteatrul Roman. Celebrul teatru roman din Amman, construit în secolul II după Hristos. O inscripție de pe unul dintre stâlpii de la intrare spune că ar fi fost construit între anii 161-186. Poate acomoda 6.000 de persoane pe stând, jos. Este folosit și actualmente pentru spectacole. În interior sunt 2 muzee, Muzeul Folclorului și Muzeul Tradițiilor Populare. Inscripția de la intrare spune că ar fi fost construit în onoarea lui împăratului Antonius Pius. Urcăm până sus să vă arătăm o priveliște și de acolo. Să vedem cum se vede de sus. Astea da trepte și inclinația lor, având în vedere că a fost construit acum aproape 2000 de ani și că încă rezistă. Impresionantă imaginea de aici de sus. Și acum urmează o plimbare de seară prin nebunia de culoare și mirosuri da. a Ammanului. Ca să stăm în scara. Dorian nu este pregătit pentru ceva, dar vom vedea. Așa arată ca un bazar continuu. Da. Parcă ai fi într-un bazar continuu, așa arată locul ăsta. Dar arată foarte interesant și foarte bine, zic eu. De la haine, la fructe, legume, uleiuri, Pe ce parte? mirodenii, deja se simte mirosul.
Parfumul la marginea străzii. Interesant arată și se simte mirosul de parfumuri. Dar nu se simte rău. Costume tradiționale. Și multă culoare. Noaptea mai ales când se aprind becurile. Totul foarte colorat. Încercăm și street food ceva? Sau nu încercăm ceva street food? Mâine. Asta nu mai pot, poate mâine ar trebui. Claxoanele pe care le auziți. Aici e la strada pe care am venit noi pe Da, asta e strada pe care am intrat noi pe contrasens și acolo cred că este o piață. Mergem către piață sau nu vrei să mergi la piață? Putem veni roată, Mergem să vedem și o piață locală. Valori de, Piață locală. Lumea strigă. Ce sunt astea? Curmale sau ceva, genul ăsta nu știu. Nici nu știu ce sunt. Care ca o mazăre. Na, aici mie... Asta știu că e porumb. Alea sunt ceva semințe de dovlea, cred. Ce pată de culoare. Da, arată. Arată foarte frumos, multă culoare. Și mult zgomot. Da. Zgomot pe care nu-l înțelegeam, dar Vorbeau noi... chiar mai repede decât mine. Da, foarte interesant. Nu pot să nu vă arăt unul dintre cele mai renumite locuri cu dulciuri din Aman. Se numește, cum îi zice Dorian la ăsta? Habibak. Mergem să ne luăm ceva dulce, nu? Deci ne-am luat renumita Nafe. Arată așa. E cel mai bun loc din Aman. Vreau să-i văd fața lui Lavi după ce iau o gură. Asta e varianta crunchy. Vrei și tu acum, așa-i? Acum vrea și ea. Dori, gustă și tu. E frică. Nu-ți fie frică, Dori. Excepțional, n-am mâncat așa ceva. Este cu brânză dulce, dar brânza are o textură așa ca și cașcavalul. Și este extrem de bună. Dori, dacă mai vreți, vă mai luați, aia e pe orțea mea. Ia să vă fața lui Dori. Nu, aia e pe orțea mea. Bun. Vă recomandăm acest loc. Habiba se numește. Cel mai bun. Încă o trecere cu tupeu. Nu, ca să cu verde. Nu avem semafor, dar acum ne băgăm. Au ei semafor. Am ochit și restaurantul la care vom mânca mâine. Cum se numește restaurantul? Hatem sau? Abu Hatem. Sunt două restaurante foarte renumite. Unul este Abu Hatem și celălalt este Hashem, da. Nu vom mai avea timp să mâncăm la ambele, dar la unul dintre ele vom mânca. Cred că încheiem vlogul din Aman și din împrejurim astăzi. Ne mai plimbăm puțin seara prin centru sau prin bazar, cum se spune. Vă mulțumim că ne-ați urmărit. Vă salutăm. Nu uitați că pe noi ne ajută un like sau un like și un coment. Dacă aveți întrebări, vă răspundem cu drag. Salutare!